A lăsat un copil fără telefon. Este vorba despre un bărbat de 24 de ani din raionul Florești. Poliția a fost sesizată de un bărbat care a comunicat că fiul său de 11 ani a fost deposedat de telefonul mobil pe bulevardul Dacia din sectorul Botanica al capitalei, după ce o persoană necunoscută a cerut să facă un apel și a fugit de la fața locului într-o direcție necunoscută. Pe caz a fost pornită o anchetă în cadrul căreia suspectul a fost identificat și reținut. Acesta și-a recunoscut vina, iar telefonul sustras a fost recuperat și întors posesorului. Acum el este cercetat pentru jaf, iar dacă va fi găsit vinovat, el riscă închisoare de până la 5 ani. Moldovean căutat pentru comiterea unei infracțiuni în altă țară, prins de oamenii legii români. Polițiștii de frontieră din punctul de trecere a frontierei Albița au depistat un bărbat cu cetățenia Republicii Moldova, în vârstă de 24 de ani, căutat de autoritățile din Republica Cehă pentru săvârșirea unui accident rutier, fiind sub influența băuturilor alcoolice. Acesta s-a prezentat pentru efectuarea formalităților de control în calitate de pasager într-un autocar. În cadrul verificărilor s-a stabilit că pe numele tânărului era o alertă de punere în aplicare a unui mandat de arestare și predare sau extradare. Conaționalul nostru a fost predat unei echipe operative din cadrul Serviciului de Investigații Criminale al Inspectoratului Județean de Poliție Vaslui, în vederea luării măsurilor legale ce se impun. Autobuzele la control. Oamenii legii anunță că până în data de 30 martie în întreaga țară va fi desfășurată o operațiune specială ce are ca obiectiv principal siguranța transportului public de călători. Astfel, polițiștii vor verifica respectarea regulamentului circulației rutieră de către șoferi, revizia tehnică anuală și polița de asigurare obligatorie, valabilitatea permisului de conducere pentru categoria corespunzătoare, starea tehnică a autobuzelor și microbuzelor, dar și actele necesare pentru transportul de pasageri. Menționăm că, potrivit statisticii, de la începutul anului s-au înregistrat 17 accidente rutiere cu implicarea transportului public, în urma cărora o persoană și-a pierdut viața, iar alte 27 au fost rănite. Circa 16.700 de solicitări ale ambulanței în doar o săptămână, dintre acestea circa 2.600 au fost la copii, iar 432 au fost inutile. După acordarea asistenței medicale urgente la etapa de prespital, 6.715 pacienți, dintre care 1.452 de copii au fost transportați la spital. Pe parcursul săptămânii, cel mai frecvent a fost solicitată intervenția ambulanței la pacienții cu urgențe cardiovasculare, afecțiuni respiratorii, infecții respiratorii virale acute, patologii neurologice și urgențe traumatologice. Echipele de asistență medicală urgentă au fost solicitate la 61 de accidente rutiere produse pe traseele țării, în urma cărora au avut de suferit 84 de persoane. După acordarea asistenței medicale urgente prespitalicești, 63 de pacienți, inclusiv 28 de copii, au fost transportați la spital pentru tratament specializat. Săptămâna trecută au mai fost înregistrate solicitări pe motiv de intoxicație cu medicamente, cu monoxid de carbon și cu alcool. Totodată, ambulanța a fost solicitată pentru 55 de persoane cu urgențe generate de agenții fizici, chimici și de mediu, printre care 27 de combustii și 28 de mușcături de animale și înțepături de insecte.